Bună dimineața, o nouă zi. Astăzi o să vă iau cu mine la tuns. Sunt liber, dar nu-i nimic pentru că așteptam de mult ziua asta. V-am zis și în clipul trecut că îmi doresc să vină ploaia, pentru că trebuie să mă duc, nu m-am tuns de când am venit în America și astăzi am zis că e timp. Așa că haideți să vedem ce frizerie găsim pe aici prin Cape May. De dimineață, de când m-am trezit, a plouat în continuu. Acum am prins, să zic așa, o pauză în care nu mai plouă și mi-am făcut curaj și am pornit spre frizerie să vedem ce-a fi acolo. N-are niciun review pe Google, am găsit una la 2 minute de aici. Acum, ce pot să-mi facă? După cum arată, asta ar trebui să fie, băieți, frizeria. Entrance. Cam așa arată. Frizeria e super mică, acolo este un scaun. Și a ajuns o bătrânică înaintea mea, nu, trebuie să aștept o tundă. Cam așa arată aici. Au acolo ei ceva poze cu autograf unui jucător de fotbal american. Nu mă pricep, poate știți voi mai bine cine e. Și aici vedeți și prețurile, $20 un tuns, $21 tunsul la femei, nu știu cum e diferența numai de $1. Dacă vrei să și spele, $5. Dacă vrei să-ți facă barba, mustața, $5. Au prețuri decente, să zic, pentru America. Bun, și cam așa arată frizura. Nu cred că e rău, adică se putea și mai rău. Pentru $20 eu zic că e decent, bine, plus tips $5 pe care i-am lăsat. Dar chiar decent. Evident, dacă toți suntem în zonă, trebuie să mergem și până la Antique Store să vedem, poate găsim ceva carduri. Uitați ce corvet frumos, carduri cu sportivi interesante. Mamă, și uitați-vă în față ce mașină. Deci e exact ca mașina din trailerul de la GTA 6 pe care o conduce Lucia cu... Nu știu cum îl cheamă pe personajul ălalt. Mamă, e efectiv genială mașina asta, uitați-vă și voi. No, e tuns. Am numai că vine ploaia. Am intrat la magazinul de antichități. Tot timpul îmi place să intru acolo, chiar dacă la capitolul sports cards e praf, adică n-au nimic interesant. Nici măcar interesant, dar pe să cumperi ceva. Acum aș vrea să mă duc și până la celălalt magazin de antichități, dacă tot îți liber, de unde am cumpărat Dollar Certificate-ul ăla, dacă mai știți, ăla era mult mai mișto și aveau mult mai multe chestii. Chiar dacă plouă, am raincoat-ul ăsta, măcar pe mine. Și nu, mergem înainte. Ce să facem, pe ploaie. Frizura ați văzut-o. Eu zic că e destul de decentă, pentru $20. E chiar ok. Trecem pe lângă școală. Cam așa arată școala din Cape May. Aici au parc. Hai că am ajuns și la ăsta, să vedem ce găsim pe aici.
No, ați văzut că ăsta la magazinul Antichități chiar avea o grămadă de chestii, dar nu ce căutam eu. Dar am mai găsit unul pe Maps, la care nu am fost niciodată, așa că ne îndreptăm spre el. Chiar dacă plouă destul de tare și din ce în ce mai tare, uitați ce tare e grafitiul ăsta pe clădire. Mamă, acum chiar a început să ploaie foarte tare. Ăsta nu-i magazinul, West End Garage. Nu-i genul meu, nu prea vă recomand să veniți. Acum ne îndreptăm acasă, pentru că plouă și vedeți și voi că plouă foarte tare, adică e tare fain să merg pe pizza pe ploaia asta, dar asta e, da, ce să fac. Cam vreo 4-5 minute am de mers pe bicicletă până acasă, nu nimic, se mai întâmplă, o ploaie nu omorâ pe nimeni. Gata, am ajuns în sfârșit acasă, cam asta e frizura, vă mai arăt odată. Scrieți-mi în comentarii cum vi s-a părut prețul, $20, cum vi s-a părut antique shop-urile astea și cum mai sunteți. Fix când am ajuns, au ajuns și poștașul și mi-a dus un Silver Certificate pe care l-am comandat de pe eBay. Am dat undeva la $2,70 pe el, l-am câștigat la o licitație. E din 1935, după cum puteți observa. No, nu e în cea mai rea condiție, dar nici în cea mai bună. Da. Dar e mișto, e de pus la colecție. Am băgat-o aici la colecție, haideți să vă arăt ce am mai găsit, atât prin circulație cât și ce am mai comandat. Câteva Star Notes-uri, astea le-am găsit în, nu știu, rest, am mai primit tips, Star Notes-uri. Asta e o bagnotă din 1985. Asta e din 1988. O serie foarte interesantă. O bagnotă veche de $100 din 2006. De $20 din 1999. Where's George? Foarte interesantă și bagnota asta. Poți să o cauți după serie și îți arată pe unde a fost bagnota asta. Încă un Silver Certificate din anul 1957. Ăsta vedeți că e în condiție mult mai rea față de cel pe care l-am luat acum. Ăsta e chiar destul de proastă condiția. În $5 din 2003. Serie consecutivă de $2. Serie consecutivă de $1. Și asta e ultimul intrat în colecție. Deci la capăt mai am o bagnotă de 5 leva din Bulgaria. Până un alta vă las și ne auzim la clipul următor.